Penguin. Astăzi Club Penguin a băgat un nou joc numit Puffle Launch. Dar jocul este pe telefon. Foarte tare. Uitați aici niște poze. Eu hai pe așa. Deci te vei juca pe Club Penguin și te vei juca pe telefon și va fi ca în Club Penguin. Asta nu mă înjurați că este primul meu video și nu știu dacă am vorbit frumos, mă rog. Uitați, avem aici un videoclip. Voce. E mai mult cu Cluzuki, cu ăștia. Îl vedeți acolo? A, și le fură mâncările. Let's go, te. A, și duc eu după. E un scurt video de prezentare a jocului ăsta. Puffle Launch. E un joc pe telefon. Sau un joc, o aplicație. Aici, acolo, la ultima pagină, țineți minte. Eu o să cumpăr și o să fac și un scurt videoclip. Deci aici se închide videoclipul de azi. Revin peste, nu știu, o oră cu următorul videoclip. O zi bună. Ba!